interesant. Nu sunt conștiințați că există protest notificat? Am spus că am avut o sesizare 112. Așa, și sesizarea, dacă e sesizare, ce? N-am voie să fac protest sau ce? Am spus eu că nu aveți voie. Așa, și de ce mă... Totuși, dacă am sesizare... Am înțeles că sunteți organizator. Care este fapta, întreb? Care este fapta? Păi, conform legii poliției, trebuie să existe un fapt. Articolul 32, deci nu puteți să... Doar vă legitimez. Păi dacă să mă legitimați, trebuie să existe fapte. V-am spus motiv. Temei legal, trebuie un fapt. Doamne, chestii cu sesizările astea... Haideți că avem meciuri în picioare, zeci de meciuri în picioare. Da, avem, oricum. Îmi dați amendă, spuneți-mi că oricum vă chem în judecată, ca să știți. Cum pentru Stai ce că vă nu-ți dau Dacă îmi dați amendă, vă chem în judecată. V-am comunicat eu ceva sau nu înțeleg? Dar de ce luați datele? Aici e problema. Cum adică de ce vreau datele? Păi de ce luați datele? Pentru că ați manifestat public aici și v-am spus. Da, domnule, spus. am manifestat. Vreți să vă arăt și autorizația de protest? Extraordinar. Deci avem așa. Dar lasă-mă astea jos. Ajutați-l cu asta. Ajută-l un pic cu alea. Ia-i din mâna alea. Ia-i din mâna alea. Deci fii atent ca să vezi cât de bine funcționează poliția română. Stai Nu puțin, degeaba stai zic să eu spun. miliție. Hai mă să spun Deci microfon. există o autorizație de protest. Așa. Deci avem așa, domnul polițist. Ia, să nu vă fac milițian, domnul polițist. Țineți dumneavoastră asta. Nu înțeleg de ce. Țineți Ba asta. da, mă deranjează foarte tare când sunt legitimat în mod nelegal și netemeinic. Da? De ce considerați în mod nelegal? Pentru că este nelegal și netemeinic. O să vă fac și plângere în acest sens. Cum ziceați că vă numiți? Domnul polițist? Domnul polițist, nicio problemă. O să vă cer și registre. Secția 17, domnul polițist, cum? Păun Alexandru. Păun Alexandru, bun. Ia uitați aici. Din 8/12/2022, notificare de protest individual în fața tuturor autorităților publice, începând cu 1 ianuarie 2023, 31 decembrie 2023. Da, că aveți autorizație? Păi nu, vă arăt. Am zis doar să mă prezentați. Nu. În momentul în care... Deci asta se face, eu uitați aici. Comunicare, Direcția Generală de Jandarmi, Direcția Generală de Poliție. Dom'le, în momentul în care există o asemenea notificare, înseamnă că dumneavoastră nu știe stânga ce face dreapta. Și dacă nu știe stânga ce face dreapta, nu trebuie să stați de vorbă cu mine. Este foarte grav. Asta e odată, da? Bun. E regulă, am observat. N-ați observat nimic. Vă spun eu că n-ați Stați observat. acum că vă arată. Stați că n-ați observat Stați să arate absolut până la nimic. capăt. Vă spun eu. Iar secția 17 ar trebui să-și facă treaba. Dacă nu-și face treaba, voi fac plângere penală la toată secția. Deci eu vă spun. La toți funcționarii. Păi de-aia, că nu-și face treaba. Și asta, ia uitați aici, din data de 18/1, asta suntem în 25 ianuarie. Adunare publică, da? Este comunicată către generație de poliție, către nu știu ce. Există. E pe Facebook, e pe pagina mea, danbăzăvan.ro. Va pagina de Facebook? Eu, personal. Păi dom'le, dacă ai o sesizare împotriva unui așa ceva, caută cine trebuie, dom'le. Sesizarea e inopinantă, a fost la momentul ăsta. Dom'le, nu mă interesează sesizarea, nu dau 2 bani pe sesizarea. Vă spun eu de acum, nu dau. Și vă spun de ce nu dau 2 bani. În momentul în care este un protest declarat, legal, cu notificare, cu toate astea. Nu trebuie să depășiți normele legii 61. Ce lege, domnule, și ce am depășit? Păi uite, în baza legii. Păi care liniștea publică am tulburat-o? Care-i fapta? Eu asta te întreb pe dumneavoastră, care-i fapta? Articolul, vă rog. Care-i fapta? Stai. Articolul din legea 61. Care-i fapta? Vă întreb încă o dată. Dumneavoastră la acest moment n-aveți niciun temei de drept, nici să stați de vorbă cu mine, nici să mă amendați. Și abia aștept să mă amendați că vă anulez amenda. Și vă spun, vă fac și faptă delictuală. Ba da, eu procedez așa pentru că m-am săturat de obediență, m-am săturat de analfabetism funcțional. Credeți-mă că nu sunteți primul polițist care chemă în judecată. Nu aveți dreptul să faceți așa ceva. La protest nu e la balet. De aici nu suntem, știți, dansăm strii la sânea triadă. Uitați, e protest. Dar nu mă interesează de sesizarea. Puteți să faceți 1 milion de sesizări, nu mă interesează. Am adunare publică declarată. Și eu dacă aveam o sesizare aici, ce trebuia să fac? Să mă duc în alt loc sau? Nu, trebuia să vă duceți frumos, să verificați, băi, ia să vă dare adunare publică, după aceea stau de vorbă cu omul. Și la nu vii 112 dumneavoastră să mă întreb pe mine să mă protest legitimezi, nelegal, netemei, nici măcar nu mă interesează. Ba da, este atitudine, eu m-am săturat. Am o întrebare, nu e așa că ăștia au dat săturat. Nu contează, milițienii ăștia au dat de la locală, nu contează. Nu contează. Nu, bă, dar e stilul lor. Localnicii sunt de partea noastră. Tot secția 17 a venit și la minister ca să mă amendeze și la fel au făcut. Au dat aia de la NAPN. Nu m-a amendat, dar faptul că veniți să mă legitimați, pe mine mă deranjează. Stimate domnul polițist, eu sunt ofițer în rezervă. Eu n-am servit patria, n-am învățat Constituția și n-am jurat Constituția și legea ca să vină cineva să mă legitimeze când vrea mușchii lui. Dar nu este cu... Ba da, nu, conform legii dumneatale nu ai voie să mă legitimezi pe mine decât dacă există o faptă, o presupusă faptă, bănuiel, suspiciuni care îi stau o faptă. Faptul că ți-a făcut dumneatale cineva o sesizare
și Da, Poliția am văzut Națională a fost Am înțeles că sunteți unul dintre organizatori. Da, Nu și înțeleg dacă de ce. Poliția Națională avea comunicat asta, de ce mă mai legitimați pe mine? Care este fapta? Legitimarea nu este, are niște proceduri, înțelegeți? Da, OG2, mulțumesc. știți, OG2-ul, că l-ați învățat, ați dat examen din el. Nu e chiar așa. Da. Ok. Nu e. Da. Nu e chiar așa cu legitimarea. Nu ai voie să oprești un om pe stradă să legitimeze așa pur și simplu. Dom'le, Că m-am merge pe săturat. stradă. Deci, Nu pe nimeni pe stradă. Deci pe vremea lui Ceaușescu, ba da, aici, suntem pe la stradă, București, vă mai trebuie buletinul? Nu, Pe vremea lui Ceaușescu, ca să o chestie, pe vremea lui Ceaușescu Nu te oprea plecam de la nimeni, domne, pe restaurant stradă. noaptea la 11 Și nu te oprea sau la nimeni. 10 și nu mă Cât oprea de nimeni. comunist era statul ăla? Cât de Acum toți sunteți niște comuniști. Ai înregistrat? Sunteți niște comuniști. Mijloace polițienești ale statului polițienesc mafios. Dați-mă în judecată, oricum vă aștept cu nerăbdare. O să opresc. Vreți să vedeți câte procese aveți? Comunismul feroce. Stai că nu știu Mulțumim. unde am pus Să știți că nu e în regulă, deci eu am fost la multe legitimări. Odată, ni se trimit amenzi. Nu mă, ăsta e stilul lui Bode, mă. Stai puțin. Retardatul de Bode. Stai mă puțin că ești nervos acum. Ni se trimit amenzi acasă fără legitimare. Am înțeles, dar ni se trimit amenzi fără a fi legitimați în prealabil. Asta e o extremă. Înțeleg. A doua extremă, când nu trebuie să fim legitimați, înțelegeți? Suntem legitimați. Păi hai să ne hotărâm, domne. Când dăm amendă, legitimăm sau nu legitimăm? În felul ăsta, probabil colegii de-ai mei, dacă au procedat, pot răspunde. Au Păi pierdut nu, și procese. au pierdut. Păi, dar eu am 15-0. Nici a ta mi-au pierdut o grămadă de procese. Eu am 27 de amenzi fără legitimare. Fără legitimare. Ia uitați-vă. Colegii dumneavoastră. Completare prin articolul 32 aliniatul 1. Polițistul este îndreptățit să solicite persoanei care face obiectul legitimării să țină mâinile nu știu ce. Articolul 32 aliniatul. Polițistul este îndreptățit să legitimeze și să stabilească identitatea persoanei numai în situația în care acesta Numai încalcă în dispoziții legale. Care dispoziții Numai legale în am situație. încălcat? Nu ați încălcat nimic. Vă Bun, mulțumesc, mulțumim, la revedere. toate cele bune, Toate cele sănătate, Bode! Idiotule, marș acasă, Bode! Bun. Asta a fost... Încheie, da, live-ul? Bun. Hai. Asta a fost, dragilor, live-ul cu peripeții. Deci ăsta a fost live-ul cu peripeții. La final trebuia să fie interesant. Că nu putem... Ăsta a fost live-ul cu peripeții. Ați văzut legitimare ilegală. Când trebuie să ne legitimeze, să ne comunice procese verbale. 27 în pandemie. Nu ne-au legitimat, ne-au trimis... Nu, 60 cu totul. Sunt 70, 70 dacă ne adunăm. Deci Hagima cu tine, cu mine și cu Secu aveți 70 de ani. Fără legitimare. Ei doi au 7, filmează-i. 7 amenzi, așa. Deci, fără legitimare. Când nu au voie să ne legitimeze, că nu facem, protestăm, da, am notificat tot, așa. Avem și de protest. Vin să ne legitimeze. Avem și protest individual, avem și protest adunare publică declarată, cu tare. Că legea 61, că 112, ce mă interesează? Păi eu dacă dau telefon, să facem reducere la absurd. Eu acum dau telefon. Dau telefon la 112 acum, că soția domnului polițist, m-ați înțeles? Face un furt. Domnul polițist se duce să-și legitimeze soția? Înțelegeți? E noaptea minții. Nu se poate doar pe un 112 să se întâmple chestia asta. Pe de altă parte, la Caracal, când au dat la 112 că a sunat victima din... Așa, au așteptat până la 6 dimineața. Da? Să intre că n-aveau voie cu tare. Hai! La revedere! Toate cele bune! Poliția locală, rușine că ai dat telefon la 112. Următorul protest după cel de vineri acum de la guvern, vă promit eu, două proteste. Unu, Direcția Generală de Poliție a Municipiului București și al doilea, Inspectoratul General al Poliției Române. O să venim noi obedienților și la voi să vă sorcovim. Inspectoratul General al Poliției Române. Okay. IGPR și PMB. Bun, mulțumim, la revedere. Toate cele bune. O zi bună, Doamne ajută. Să ne vedem cu bine. Tot în regulă aici? Tot în regulă aici, da? Da. Ok, bun, perfect. Chiar avem cât stăteam eu acolo, dar am plecat de aici în zonă. Și a zis, domnule, Locatar sau de la... Locatar. Și eu i-am spus să știți că are protestul. Avem două probleme. Este Nu suntem declarat. nici în intervalul 13. Dom'le, 2 ore, dom'le, de la 10 jumate la 12 jumate, ce naiba, dom'le. Eu știu, dar să știți că... Comuniști useriști, ăia, useriști. Comuniști useriști. Hai, toate cele bune, o zi bună, dragilor. Aștept filmele de la tine, Mădălin. Bun, deci asta a fost... Pa, la revedere, v-am pupat, fetele. Pa. Bun, deci asta a fost protestul de... Stai să întorc și camera. Până la mașină vă mai zic eu două chestii că e important. Așa, la revedere, o zi bună.
Deci, povestea e în felul următor, cu legea OGE 2, nu știu ce. Stați așa să întorc eu camera. Front camera, bun. Așa. În mod normal, când ești oprit să fii legitimat, trebuie să ți se indice două chestiuni. 1. Temeiul legal sau presupusa faptul pe care agentul ce te oprește, că e polițist, că e jandarm, nu știu ce, consideră el sau suspectează el că ești în curs să o faci. Adică, dacă ești în drum spre un viol, dau un exemplu. Așa. Și el are bănuieli, suspiciuni rezonabile, sau cum se spune, bănuieli, nu știu ce, te oprește ca să nu te duci să violezi femeia. Bun. Dacă are un temei legal și alea sunt în articolul ăla 132, că îl citise Băzăvan mai devreme, vine și te legitimează. Dacă nu are astfel de bănuieli și nu are nici temei legal, nu are voie să te legitimeze. Nu are voie. Un organ de forță, că e polițist, că e jandarm, că e polițist local, că orice vreți voi, așa, nu are voie, el nu e pe tarlaua lui, el nu e pe moșa lui taxul sau a lui. Nu are voie să-ți facă legitimare. Asta cu atât mai mult cu cât repet argumentul. Atunci când trebuie să te legitimeze pentru că îți dă o amendă, eu am fost în situația asta, am primit 27 de amenzi. Da? Nu m-au legitimat. Mi-au trimis amenziile direct acasă. Pentru că nu m-au legitimat. Ăsta e adevărul. Deci când trebuie să te legitimeze, să-ți aducă la cunoștință, să te pună semne, să formuleze alte mențiuni și așa mai departe, nu te legitimează, da? Și când nu au dreptul să te legitimeze, te legitimează. Asta trebuie să învățați și să forțați, să impuneți conduita legală. De fiecare dată când vă oprește un polițist, întrebați, frate, temeiul legal sau presupusa faptă? Te rog să-mi indici temeiul legal sau presupusa faptă. Trecem peste faptul că trebuie să se legitimeze, să-ți arate legitimația, să aibă ținuta completă și corectă, să aibă o atitudine care să impună respect și demnitate și așa mai departe. Trecem peste astea, că astea, oricum, ați văzut ce burtoși sunt toți. Trecem peste. Dar trebuie să-ți indice temeiul legal și sau presupusa faptă. Și aveți dreptul să nu arătați actul de identitate. Puteți să vă ziceți numele și data nașterii. Ia du-te, bă, și verifică-mă tu prin stațiile voastre de căcat. Nu trebuie să arăți actul de identitate. Eu sunt Cutărică, numele meu e Cutare, data nașterii Cutare, ia du-te și verifică. Hai, Doamne ajută, asta a fost.